Fletcher și florile primăverii. Pădurea era plină de ciripeli și de sunete armonioase și plină de viață ale primăverii. Fletcher țopăia printre copaci cu năsucul în vânt, mirosind bobocii abia în muguriței florilor și urmărind fluturii. Amețit de priveliște și sunete, Fletcher s-a rostogolit fericit la vale, către livada însorită. Dar când s-a ridicat, nu putea să-și creadă ochilor. În loc de verdele plin de viață al primăverii, pământul era acoperit de valuri albe, iar când o adiere a dansat printre crengile copacilor, din ei au căzut fulgi ca de zăpadă. Zăpada așa târziu în primăvară? S-a gândit Fletcher. O să fie prea rece pentru muguri și fluturi. Nu e timp de pierdut. A urcat preocupat înapoi pe deal, întrebându-se cui să-i spună. Când a trecut pe lângă doi porumbei care o guiau pe o creangă și le-a zis: Ați zburat la cuibul vostru de vară prea devreme. Am fost în livadă și se pare că vine zăpada din nou. Atunci trebuie să zburăm înapoi spre sud. Dar mai întâi trebuie să-i spunem ariciului. Tocmai a ieșit din adăpostul lui de frunze. Trebuie să se culce din nou sau o să înghețe. Fletcher și porumbeii l-au găsit pe arici, care se întindea și se scărpina. O să ningă iar, i-a zis Fletcher gâfâind. Am văzut zăpadă în livadă. O să fie prea rece pentru fluturi, iar porumbeii o să zboare spre sud din nou. Și tu trebuie să te adăpostești la loc. Atunci trebuie să mă strecor în pat, a răspuns ariciul întristat. Dar mai întâi trebuie să-i spunem veveriței că trebuie să mai caute de mâncare. A mâncat toate nucile pe care le adunase pentru iarnă. Fletcher, ariciul și porumbeii au găsit-o pe veveriță alergând după razele de soare. Zăpada a ajuns în livadă. O să fie prea rece pentru fluturi, iar porumbeii o să zboare spre sud din nou. Bietul arici va trebui să se culce la loc, iar tu trebuie să găsești de mâncare, a zis Fletcher dintr-o suflare. Ai dreptate, mi-am mâncat ospățul de primăvară, a zis veverița. Toate proviziile mi s-au terminat. Dar înainte să încep să mai adun mâncare, trebuie să le spunem iepurilor să mănânce cât mai multă iarbă, înainte să ningă iarăși. Fletcher, veverița, ariciul și porumbeii s-au grăbit să plece. Iepurașii se jucau de rostogolul lângă vizuina lor. Nu vă mai jucați, a strigat Fletcher. Am văzut zăpadă în livadă și o să ningă iar în scurt timp. O să fie prea rece pentru toți fluturii, porumbeii o să zboară spre sud, bietul ariș trebuie să se culce din nou, veverița mai are nevoie de mâncare, iar voi trebuie să ronțăiți mai multă iarbă. Dar înainte să începem să mâncăm, au zis iepurii ridicându-se amețiți, hai să ne jucăm în zăpadă. Și iepurii au țopăit, rostogolit la vale, urmați de veveriță, arici, porumbei și o vulpe țopăitoare și cam îngânfată. Au ajuns în livadă, unde pământul era alb de petale. Petale dansând pe crenguțe, petale zburând pe adierea din livadă. Petalele acopereau pământul, dar nici urmă de vreun fulg de zăpadă. Asta-s petale, nu zăpadă, vulpea aiurită, au strigat împreună animalele. Fletcher a clipit și s-a frecat la ochi, neștiind ce să mai creadă. Dar apoi animalele și-au umplut lăbuțele și gheruțele și l-au acoperit cu o mantie gâtilătoare de petale albe. Fletcher a alergat printre copaci, cu petale venind de peste tot, până când toți au obosit și s-au prăbușit într-o grămadă moale de petale. Apoi, porumbeii au zburat înapoi la cuibul lor, cu ciocurile pline de petale cu care aveau de gând să-l decoreze. Ariciul a luat-o în sus pe deal, cu petale agățate în țepi. Veverița s-a apucat să vâneze în sus și în jos printre copaci petalele care dansau în vânt. Iepurii au țopăit înapoi pe deal, ducând cu ei petale ca să-și înfrumusețeze vizuina. Fletcher a zâmbit și s-a tolănit pe patul de petale, privind crengile albe care dansau. Sfârșit.